Bună dimineața, fanii mei. Vreau să spun că țin să-mi arăt părul, am mai crescut. Deci nu mai sunt așa zero rasă în cap. Cu toate astea fiind destul de cald, cred că o să repetăm schema de acum o lună sau 2 luni, cu tunsul la zero. E cel mai bun pe timp de vară. Iarna e cu totul altceva. Nu degeaba apare în negru, să nu vă speriați, nu mi-a mai murit nimeni. Zic că au murit destui în ultimii 2 sau 3 ani. E un sentiment ciudat, e lucrul cel mai rău care se poate întâmpla. Ai și o stare foarte neplăcută cu care se luptă psihologii, cu mai mult sau mai puțin succes, la unii deloc. E vorba de depresia de doliu. Am trecut și eu până asta, știu ce înseamnă și e bine să vă feriți sau în perioada respectivă să vă găsiți alte preocupări, pentru că dacă spuneți că nu dau atenție, că eu sunt tare și mare, că eu la vârsta mea trec peste orice, s-ar putea să te trezești că nu mai știi ce e cu tine la un moment dat și că intri în niște belele încât s-ar curci și Dumnezeu. Sau că te transformi atât de mult încât ești de nerecunoscut pentru cei din jur. Aici am multe doamne prietene la Friends, vorbind pe Facebook, psiholog. Și dânsele știu ce înseamnă. Sau, mă rog, mare parte din ele știu ce înseamnă depresia de doliu. Multe refuză să trateze și pentru că probabil n-au dat rezultate, nu că n-ar ști, n-ar cunoaște fenomenul, sau că e și o lipsă de, eu știu, frică de răspundere, de gesturi necontrolate, în sensul că au mers până la, de fapt, ca orice depresie majoră, au mers până la sinucideri sau până la parcă ce poate fi mai rău decât o sinucidere. Au mers până la forme extrem de grave. Deși, la prima vedere, zici, a murit omul, asta e, fie țărâna ușoară, eu sunt băiat mare, da, fată mare, care ori mai fi, și trec și peste asta. Un punct în viața unui om. Câți morți n-am avut fiecare, nu? Dar atunci când mortul e tactul sau maică, da? Sau, mă rog, frate, soră, eu știu, foarte apropiați vorbim. Nu vorbim de morți în familie, pot fi și depărtați, de care nici să nu știi. Dar vorbim de cei foarte apropiați cu care îți desfășori și ți-ai desfășurat viața zi de zi, ceas de ceas. De aceștia vorbim și am încercat cumva. Am încercat să trec peste. Deși la un moment dat nici n-aș fi crezut că sunt un asemenea fenomen de depresie de doliu. Dar acum, privind retrospectiv, să știți că chiar e nene. Și aveți grijă, aveți mare grijă să nu luați pe căi greșite. Dacă, mă rog, și când veți fi în această situație neplăcută.
Că până la urmă spui că și mortul o duce mai bine ca tine. Decât să stai într-o depresie continuă, să nu mai poți face nimic, să dormi continuu sau să bei bere 10 litri pe zi și după aia să te culci la loc sau, eu știu, să nu mai ieși din casă, efectiv, stai numai în casă. Ție și frică să ieși afară, ceea ce iar e ceva normal. Sau nu mai mănânci, nu mai mănânci nimic cu zilele, decât bei lichide, poate. Da, și alea, ai de mama. Sau, eu știu, te apuci de băutură. Încep cu spiritoase, încep cu vodcă, încep cu țuică, încep cu șprițuri, whisky și tot ce se mai poate băga în pahar. Iarăși o cale greșită, pentru că alcoolul și băuturile astea, la nesfârșit, te distrug complet, chiar mai repede decât depresia. Eu am încercat în perioada respectivă și am și vorbit cu o doamnă psiholog foarte renumită de la Brașov. Dar deci nu au tratat așa ceva, pentru că chiar e o boală. Deci cine spune că nu, hai domne, că e o moft, că nu știu ce, domne, priviți-mă bine aici în ochi. Nu e chiar o boală, adică se instalează fără să-ți dai seama poate imediat când îți îngropi aproapele, repet, cei foarte apropiați, tată, mamă, soră, frate, copii, nu mai vorbesc, vă dați seama ce ar însemna. Deci să supraviețuiești copilului. Aici de asta a fost motivul creației mele, înălțarea la ceruri. Deci nu e o creație făcută așa, cum să spun, fără niciun rost. E foarte profundă și cine, mă rog, a urmărit-o, sunt niște idei strecurate acolo teribile. Deci, nu fiți superficiali, mai ales fanii mei care cunosc arta, știu că fiecare cuvânt al meu e profund gândit și fiecare poem, pentru că creația fundamentală la mine sunt poemele, bineînțeles și videoclipurile, sunt tot creații, pentru că includ artwork, includ recitare și în sine definiția unui videoclip este de creație mai modernă, de exemplu. Îmi spunea cineva, dom'le, ce păcat că Eminescu n-a avut și el posibilitatea să-și toarne niște videoclipuri. Păi, dom'le, eu aș fi răspuns așa, cine e domnul Eminescu? A mai terminat odată cu Eminescu și cu Nikita. Or fi fost ei câteva poezii, îmi plac și mie, dar majoritatea sunt stupide, nu? Că comparativ, cel puțin cu creațiile mele poeme, sunt niște nimicuri. Da, sigur, sunt câteva poezii, Scrisoarea a treia, mă rog, și Nikita are vreo două, Eminescu are mai multe un pic, dar nu e așa un volum mare încât să zici, poet național. Mi se pare deja ok. Adică eu de ce n-aș fi poet național? Pentru că, da, astăzi vreau să spun că creațiile mele bat pe departe și pe Eminescu și pe Nikita Stănescu. Sunt conștient de asta. Toți, deci reacțiile pe care le am sunt extrem de clare. Cu toate astea, poet național nu este decât Eminescu și Nikita Stănescu. Asta a învățat profii de română la școală sau substituenților. Mulți am înțeles și ministrul vorbea, ministrul învățământului și educației,
că, domne, profesorii noștri, mulți din ei sau zeci de mii, nu știu, 18.000, ce spunea la televizor, sunt fără studii superioare. Păi atunci, scuză-mă, e și normal că ăia își dă mii de profesori de română sau de ce-or fi. Da, nu, Eminescu e și Nichita, da, e singurii noștri poezi, da. Și poezi naționali, cei mai tari din parcare. Da, dar ăștia au murit, domnule, da, pe ăștia în viață nu-i vedeți? Cum să spun, că dacă vreți poezie meseriașă, veniți la băiatul. Adică vă torn niște și la comandă, dacă doriți. Dacă e cineva care e îndrăgostit de poezie, păi îi fac niște poezii și lui nevastă sa, și lui fisa, și lui familia lui, de mare cucu în brânză, cum să spun? Deci, nu, terminați o dată cu ăla, gata, ei, cât o să slăvim pe Eminescu? 1500 de ani de acum încolo? Domne, au murit, au niște poezii bune, haideți să ne limităm aici. Păi, de exemplu, am trimis la Ministerul Educației și Învățământului. Noi să mă bag și în programa școlară, că ea nu știu ce pierd dacă nu-mi publică în manuale poeziile, poemele, că nu sunt niște poezii, sunt poeme profunde, în toate, cum să spun, în toate părțile existențiale ale vieții, profund ancorate în realitate, în zilele de astăzi. Deci nu sunt așa niște scrisoarea a treia. Hai, mai dă o naibică. Bun, s-a fost utilă la vremea ei, sau iubirile neîmplinite ale lui Nea Eminescu. Dar până la urmă tot ajunge. Dar cine-i domnule Eminescu ăsta? Gata, hai, mai trimim, dar alții nu mai sunt. Înseamnă că e un popor jalnic, adică dacă un popor nu vede decât doi poeți în toată marea asta de oameni. Acum nu că aș fi eu, dar dăm voie să cred că am o oarecare pe treapta destul de sus. Deci îmi pot permite să spun asta. Nu și-ar permite un pulsoi de liceu sau eu știu, un elev de gimnaziu să spună asta. Ei nu și-ar permite. Sau un profesor, vorba aia, care nici nu știi cum a ajuns profesor. O fi angajat că n-a avut pe nimeni în locul lui și că nu făcea nimeni naveta. Dar, efectiv, m-am cam săturat, domn. Adică atâta obtuzim și atâta... Cât o să mai predăm Nichita Stănescu și cât o să-i mai lăudăm, de parcă poate la un moment dat o să-l lăudăm și pe Ceaușescu, nu știu ce să zic. Adică chiar poporul ăsta român nu-și dă seama că apreciază și proslăvește numai morți? Adică trebuie omul să moară, să treacă 100 de ani ca să-l recunoști? Adică poemele mele așa vor fi recunoscute? Păi mai bine nu mai scriu, tati. Sau scriu numai pe bani, nu? De pe comandă. Și cu asta basta, îi dau dreptul de autor celui care plătește. Mai bine, nu mai fac nimic public. Dacă atât de tonți suntem încât să nu apreciem și pe cei în viață, dar nu zic că aș fi numai eu. Eu mai știu câțiva foarte buni. Și la Craiova, și la... Nu are rost să dăm nume, pentru că fiecare are viața lui, are arta lui, în fine. Are fanii lui, sigur că da. Cum eu vă am pe voi, la fel și alții. Și ca să zic că n-am venit chiar așa în doliu, acum am cumplat subiectele, că eu de fapt vreau să vă fac cum să spun, o reclamă. Dumnezeu am descoperit niște biscuiți foarte buni. Înăuntru nu o să desfac, acum sunt niște tăvițe așa foarte bune, cu niște tăvițe de plastic din care poți servi niște biscuiți. Să vede cum arată. În schimb, culoarea nu prea e inspirată aici, în sensul că ei nu sunt maronii cum arată aici. Ei sunt negri. Deci exact ca bluza mea. Și inițial am luat o cutie
Am luat și mai mici și mai mari, că se găsesc la mai multe dimensiuni, dar asta e calitatea originală. Chiar și scrie, parcă, original, da. Încă mai sunt mai multe variante. De la Selgros. Eu nu prea suport să fac piața în alte metro, zice că e un mediu neaerisit, neigienizat. Pe când Selgros chiar am apreciat lucrul ăsta, că patronii lor germani, în plină pandemie, în loc să stea să numere banii și să-i depună pe bănci, domne, investeau în Selgros. Investeau în Selgros și în sensul că s-au extins foarte mult, s-au igienizat și s-au gândit altfel pentru un comerț civilizat, curat și probabil și antiepidemic. Aici nu mă pricep, dar sigur asta a urmărit. Ca o eventuală prelungire a pandemiei sau, eu știu, că să mai inventează alte pandemii, să-i prindă pe un picior foarte bun. Deci au schimbat tot, aerisire, mă rog, nu că au mutat mărfurile, aia e nimica toată. Deci a fost un întreg proiect și la multe Selgrosuri, am înțeles, nu numai aici, încât rezultatul a fost ceva frumos, mare, spațios, cu un aer de invidiat. Deci orică te plimbi pe acolo, orică mergi la Sinaia, cam același lucru. Și sunt sigur că și sistemele de filtrare sunt corespunzătoare, norme euro, cu totul altceva. Nu se mai compară metro cu Selgrosul. Da, păcat că înainte, prima dragoste, cum se zice, metro a fost cu Selgros, că nici nu exista Selgros. Prima dată știu că metro bătea 5 ori pe săptămână, bătea metro. Am dănsat munți de bani pe la metro ăla. Acum a devenit un fel de depozit, de parcă e ceva așa, gen, nu știu ce să zic, un magazin de cartier, cu mult, gen depozit, depot, nu știu, un fel de neaerisit, stau să pice pe tine, pachetele alea puse aiurea împrăștiate și aerul e altul, domne. Nu se compară aerul interior în Selgros cu aerul din alte supermarketuri. Aici este un aer curat. Nu miroase nici a transpirație, nici a spray-uri țărănești, nici a, eu știu, marfă perisată ca prin altele. Da, că nu râdeți de asta. Sunt supermarketuri puse neinspirat după mine, eu zic, prea departe de centrul unui oraș, și normal că adresabilitatea lor este mică. Ai să bați atâta drum, chiar dacă ai mașină, nu? Să te duci la cel mai depărtat mall posibil existent față de unde locuiești. Nu are rost. E mai bine unul mai aproape, nu? Nu că am ceva cu el, dar se strică marfa. Deci mai vin și mere, portocale, de-astea care stau în aer liber, tot felul de brânzeturi, de, știți noi asta, din cașcavaluri, șvaițere, chestii care stau în aer liber, carne proaspătă. Ori astea, domnule, dacă nu le vinzi într-o zi, două, păi dar începe să miroasă și miroasă un miros urât. Și mai e și igiena aici, adică nu e normal n-ar trebui autorizată în primul rând. Deci dacă nu dovedești că tu ca magazin ești în stare să-ți vinzi marfa destul de repede, ar trebui să ți se interzică anumite produse la vânzare. Adică, domne, bun, atunci vând numai pachete, că astea stau bine mersi și pe căldură, fără refrigerare, și supuri. Alea sunt sigilate în sticle. A să trântești tone de fructe care zac acolo, cu tone de legume, care stau într-o căldură și o căldură interioară aia nasoală, greu de suportat, nu zic de muște și de că poate alea rămân în filtre, dar dom'le, dacă nu bagi un pic refrigeratorul pe vremea asta caldă, ce faci? Adică se fermentează imediat. Mă uit, iau niște roșii, dau și scumpe. Țărănești, că bio, în fine, sau căpșuni, caise.
le iau, le pun pe masă și dacă nu le bag în frigider măcar seara, a doua zi nu mai sunt bune, poți să le arunci cu kilogramele pentru că se bășesc, schimbă gustul, e foarte cald. Ca și coșul de gunoi, dacă nu ți-l duci zilnic, e, cum să spun, o fermentație, normal, datorită temperaturii, că una e iarna nu ai călduri, nu bate soarele în halul ăsta, cum se întâmplă vara. Și de-aia trebuie tu coșul, nu? N-ai de ales, e nasol să-l duci, că iarna îl mai duci și la 2 zile, nu? Bă, dacă nu îl gătești acasă, îl duci și la 3 zile, dacă nu. Dar vara nu mai ține figura. De asta zic, mare atenție de unde cumpărați. Mie, sincer, îmi place Selgrosul, nu că știți că eu nu fac reclame aici. Mie ce-mi place, aia spun, adică am ajuns pe poziția asta, să îmi permit să, cum să spun, să spun ce-mi place, nu? Deci nu mai sunt ăla care, dar cât costă o reclamă, tati? Dacă nu-mi dai banul, absolut nimic, evident. Băi, și asta nu e reclamă. Asta e cam descoperit, domnule. Eu nu prea mănânc biscuiți. Dar mai e necesar. Te mai scol noaptea cu aciditate, cu poftă de mâncare. O stingi imediat cu un biscuite. Sau doi. Sunt dublete. Rondele duble. Se și vede. Dar culoarea lor e neagră. Absolut neagră, exact ca bluza. Și te-ai aștepta că un lucru negru să nu fie bun. Așa îi zice. Cine grea la aia? Sigur, e ceva ars. Doamne, sunt fenomenal de buni. Una la mână. Și conținutul biscutului propriu zis, pâinea din el, dar și crema. Nu e foarte multă cremă, dar câtă e foarte bună. Și în combinație cu, nu știu ce rețetă, de-aia eram curios, mi-am luat și lupa. Mania, știți, de a scrie foarte mic rețetele, pentru că să nu se fure, să nu fie văzute, nu-mi dau seama de ce. Dar uite că nu o să mai aduc. Acum am luat și niște biluțe de Ariel. Miros fenomenal, sunt într-o cutie de aia verde dreptunghiulară și au un miros sublim. Și niște biluțe mici, ci că ar înlocui praful. Adică nu mai iei cu sacul de 12 kg sau 13 kg de Ariel, spălat automat vorbim, și sunt niște biluțe așa frumoase care se pare că le bagi în, nu știu, trebuie să citesc instrucțiunile. Le bagi direct în cuvă, în cuva mașinii. Deci nu mai pui sus acolo praf, să scurgă pe jos, să întărească praful în sertăraș, o serie întreagă. Ar fi o chestie. O să vedem cât de eficiente sunt, că dacă nu prea spală nene tot praful până la urmă. Și acolo la fel. Mă uitam pe cutia aia verde, biluțe Ariel, un scris mic de tot. Domne, mic de tot, dar hai că acolo nu mă interesează rețeta. E secretul lor tehnologic să-l ia cu ei undeva, unde știți voi. Dar instrucțiunile de folosire sunt atât de mici încât fără asta nu faci nimic. Și uitați-vă că mai are și ori 10 o bulină, da? E concentrică. Și asta e ori 5. Deci, cum să spun, mărește destul de mult. Cu toate astea, și mărit, tot greu vezi. Adică, mai bine ar da câte o de-asta la fiecare, că deja s-a scumpit, am impresia, fiind cu lentilă foarte bună, e de lentilă de sticlă. Foarte bună și de inox. Restul e de inox. Sunt foarte mulțumit. Mai aveam una filatelică de când făceam filatelie. Am avut și așa perioade în viață când strângeam timbre, doamne. Ce frumos, aveam colițe de, scumpe unele, de le dădeam bani aiurea. Deci le băgam în clasoare. O să vorbim altă dată de filatelie și de pasiuni. Sigur că da, când i-a venit timpul, că nu le fac anticipat, cred că v-ați dat seama deja. Deci nu fac premeditat sau anticipat nimic. Și înainte de a trece la a citi, a încerca să citim rețeta lor,
aș mai vrea să, în primul rând, fanii mei de pe Facebook, pentru că acolo e problema. M-am trezit, vedeți că e afișat deja, deci nu e, cum se spune, ceva nou. Uh, Anunț de la Facebook, și domnule oficial, lăsați poveștile, că am primit niște răspunsuri că sigur sunt hackeri, sigur sunt ăla-i text compus de nu știu cine, niște nebunii. Sunt chiar din Facebook scoase cu print screen și, sau cum vreți să spuneți, capture screen, nu e print, ar fi pe suport de hârtie, să spunem. Dar de fapt e captură. Da? Informații, mesaj de la Facebook, original. Cum că își prezintă scuze mie. A rămas și prima oară a zis, bă, ce dracu ai făcut? Zic că am făcut ceva rău. Își prezintă Facebook scuze mie. Mă rog, eu nu mai discutăm acum, că eu sunt persoană publică, sunt mare de tot pe Facebook. Așa. Ba, mi-au zis că îmi dă și bani pe videoclipuri și pe shorturi, pe reel-uri. Îmi dau eu seama cam câți bani dau ăștia. Hai să fim serioși. Și banii tai mesajul cum că mare, scris oficial, așa, deci nu ca asta așa de trebuie să te uiți. Își prezintă scuze mie, personal, Lucaci Florentin, chiar așa scrie, ne prezentăm scuze. Cine vrea să-l citească exact, eu îl dau de memorie. Să uite pe Facebook. Că sistemele noastre au avut o eroare și, mă rog, unele din cererile de prietenie trimise de, așa zis, trimise de mine, unor persoane, sunt greșeala noastră. Adică, practic, au trimis în numele meu, la nu știu, cât o fi trimis la 100 de mii, nu știu, la 1.000.000 sau la câțiva. Bănuiesc că e fenomen mare de și-au permis să trimit asemenea anunț cumva ca scuză. Mi le-au anulat, dar știți cum e. Mi le-a anulat mie Facebook, dar dacă o fi primit 10.000, 100.000 de oameni prietenie de la mine, mă pune într-o situație destul de delicată, în sensul că ar fi hai că între bărbați, nu e o problemă că îți trimit la un bărbat de aceeași vârstă, dar să nu fie copil. Aia n-au ce căuta pe Facebook. Asta e clar. Deci de la început semnezi că nu ești copil. Dar între bărbați n-ar fi o problemă că primește unul de la un necunoscut o cerere de prietenie, nu? Zic eu. Și da, când primesc, să zicem, 100 de femei măritate, căsătorite, cu bărbați de aia care stau pe lângă ele și le urmăresc fiecare mișcare sau le caută acolo în telefon să vadă cine mai relaționează, cu cine mai socializează nevastă sa, sau ce o fi acolo, amantă, mai știe, prietenă, oricum ar fi. Și vede, cine e Lucaș Florentin? Și eu i-a trimis o cerere de prietenie. Păi mă trezesc pe partea altă că un dobitoc mă înjură pe Messenger. Înțelegeți? Deci o situație neplăcută. Frate, dacă nu-ți puteți struni sistemul, ia bun, au inteligență artificială, nimic de zis, dar dacă nu poți struni acest sistem și ăsta face belele la abonat și mă pune pe mine că aș fi trimis cereri de prietenie, nu știu cui, și își cere scuze după, dar deja efectele sunt produse, că le-au primit probabil cu o lună înainte de când dau ei dezmințirea asta și acum eu ce pot să fac. Zice și voi, fanii mei. Nu să mă apuc să trimit la toți dezmințirea de la lui Facebook. Asta e, dacă s-a simțit unul ofensat. Aici am ceva de spus și o să beneficiez de această situație. Nu pot să trimit, să știe toți că, domnule, a fost o greșeală. Și o treabă. De ce să trimit prieteni aiurea la oameni care nu-i cunosc? Trebuie să fii un pic sărit. Deci, și aici vreau să spun și altceva. Dom'le, e cerere de prietenie până la urmă. Frate, că mie, eu știu, confund un om
și să spunem, acum intrăm în cele reale. Alea au fost greșeli tehnologice, Facebook, asumate. Păcat că nu spune și la cine și numărul lor, dar cred că e destul de mare, pentru că eu văd feedback-ul. Adică mă trezesc cu anecă, cine sunteți? Că nu vă cunosc. Păi, da, dacă Facebook trimite cu numele meu cerere de prietenie, și aia mai e destul de slăbuță la cunoștințe, adică normal că nu are de unde să-și dea seama, o fi zicând că o urmăresc pe aia neapărat, ce dracu și-o fi imaginând. Am văzut și vorba aia, erau și nași, pete și barem de era una de aia, tu cum să zic, beton. Dar așa, efectiv, se ofuschează niște cucoane, niște bătrâne, niște nașpete, niște băbuțe pe acolo. Și de ce trimit eu cereri de prieteni? Că ele nu mă cunosc pe mine și că, ba, chiar una, da, dracu, am văzut că, ba, chiar una zicea că de la poliție. Nu te dume la poliție, eu n-am trimis așa ceva. Și vine Facebook după aia de normă și îmi spune, băi, bun, și dacă aia se ducea la poliție și până acum mă și chema, vă gândiți ce se poate întâmpla? Deci raționați foarte mult când primiți ceva pe Facebook sau pe Twitter sau pe YouTube sau unde mai aveți dumneavoastră conturi, pe Instagram. Raționați, pentru că multe sunt trimise automat. Și în grupurile mele, multe sunt trimise de inteligență artificială. Nu de, scrie Lucaș Florentin, pentru că eu am creat grupul acela. Dar toate mesajele astea, eu n-am niciun control ce gândește inteligența artificială, n-am programat-o eu, e experimentală de multe ori. Ați văzut că robotul, de exemplu, din mesageria grupurilor a fost scos până la urmă sau considerat că e inutil și până la urmă l-au folosit, mă rog, ne zicea bună ziua la toți, ce mai faci, dar până la urmă și-au dat seama că nu prea are rost acolo mesagerie. Mai curând, da, în postările grupului ar avea un rost, să spunem. Adică să mai dinamizeze un pic activitatea grupului, că domne, degeaba, cum să spun, degeaba am 20.000 de membri la un grup, dacă nu intră nimeni decât o dată pe lună, e egal cu zero că am 20.000 de membri la grup. Mai bine stau pe o pagină, eu știu, artistică sau pe o pagină tehnică. Acolo e efervescența mai mare. Asta se numesc în limbaj tehnic, sunt grupuri amorfe. Adică apar acolo 100.000 de oameni într-un grup și te duci în el și nu e nicio postare. Sau invers, te duci în grupuri mici, de 500 de persoane. Hai, veniți în grupurile mele, că nu sunt nici mari, nici mici, sunt până la mijloc. Și vezi, domne, postare după postare, adică oamenii chiar le plac acel grup în care s-au și chiar îl folosesc. Așa de ce să te înscrii într-un grup? Ca să fii într-un grup de 1.000.000 de membri, nu are nicio noimă. Deci, nu are niciun rost. Dar asta înseamnă, sunt grupuri amorfe. De multe ori, iarăși, Facebook intervine și unde vede grup amorf, deci taie de membri într-o veselie, taie o treime, după aia mai taie o treime și ajunge din 100.000 de membri, ajunge un grupuleț de 500 de membri. Așa că atenție pentru administratorii de grup, mai ales și pentru ăia care îl ajută, cum moderatori, da? Atenție să aveți activitate, că altfel vă dispare grupul încet încet. Dacă îl lăsați balt acolo, gata, eu sunt amin, așa, am ajuns moderator, nu mai fac nimic. Îi las pe aia să... Așa. Nu e vale că îți taie Facebook grup și te trezești că ai muncit ca prostul să crești un grup, că trebuie crescut și el, e destul de dificil, nu e simplu așa. Iar, și mai am o problemă și nu vreau să mai văd asemenea, eu știu, nu postări, comentarii la ce postez eu. Dom'le, deci aici e cât se poate de reală. Deci eu postez, să spunem, o postare. Inteligent spus, nu? Postăm o postare. Nu zic de ce, pentru că am și tehnice, și poeme, și artistice, și videoclipuri, am o serie întreagă, și poze frumoase, și deci și acolo e încântător, dar ce se întâmplă? Probabil că unuia nu i-a convenit, eu știu ce dracu a scris, ce scria acolo în postare,
să potrivea cu el, nu-mi dau seama, deși, haideți să fim serioși, eu am scris acolo. Atenție că sunt creații artistice și orice asemănare cu, cum se spune, nu? Cu viața de zi cu zi sau cu anumite persoane e pur și simplu total întâmplătoare. Doamne. Adică nu te umfli acolo, vezi ca prostul cu ăștia în gard și îmi scrii mie că du-te mă, dracu, ce e, că mie nu-mi convine, că eu sunt securist de la vechi și am pensie de aia specială. Ce vrei tu acum să-mi ia pensia specială? Futu ce scrie acolo, te mă jură. Adică, domne, nu-ți convine o chestie. Sau hai să lăsăm dracului pe specialii ăștia nesimțiți. Că deja văd că i-a luat dracu. Deci deja mai au puțin și la revedere. Adică o să muncească și ei până la 65 de ani, da? E așa e normal, nu? Și o să le taie, evident, în sumele, că nu altea, dar nu mai au nici bani. Vai de mama lor. Nu că pierd de la Uniunea Europeană împrumuturile astea de miliarde. Și asta e un lucru, sigur că da, e o nebunie să pierzi atâția bani, trebuie să-i folosești, să-i bagi în economie, nu? Nu să plătești speciale nesimțite. Ce cretinism! Cât s-a ajuns, domnule, de distorsionată situația asta. Mie și silă. Mie și, dacă aș mai avea 25 de ani, aș pleca dracului de aici. Și... Deci, revenind, vreau să nu scap ceva. Când îmi vin ideile pe măsură, e chiar liv și v-am spus, eu mă gândeam că facem 5 minute un videoclip și că ne extindem. Asta e marele pericol de a avea timp liber. Am puțin timp liber acum și până am pus cafeaua la răcit, am zis să fac că vă plac. Dom'le, sunt foarte bune acești biscuiți. Dacă să termin ideea, că nu să știți, cui nu-i convine. Da? Ce citește. Postat pe bune de mine, deci nu de Facebook sau de inteligență artificială, mare atenție. Dom'le, evitați să mai citiți acel profil. Blocați-l, aveți o grămadă chestii. Deci dacă te simți cumva în culpă sau eu știu, te simți că tu ai avea altă idee, încât chiar te deranjează, îmi pui mie acolo comentarii cu nu știu ce, că poți să spui frumos, nu sunt de acord și gata, dar nu să încep cu, cum să spun, că nu m-am tras la brăcinar cu nimeni de pe Facebook. N-am sub la sânul lui măsa, țâță, și nu, cum să spun, nu cer bani la nimeni pentru ce postez. Da? Dacă plătește Facebook-ul 2 lei pe an, e treaba lui. Dar nu e treaba încât să, cum să spun, accept critica, accept altceva, dar într-un limbaj normal, nu zic frumos, dar un limbaj neutru, nu pui acolo să încep să te umfli, să-mi trimiți mesaje, dom'le, mesaje de-alea porcoase, urâte. Dacă aș fi să listez tot ce pe mesajele alea, toți nebunii, toate curvele, toate zăpăcitele, toate babe, nu mai încep iarăși, bătrâne, că nu știu ce, fiecare i s-a părut că poezia aia e nu știu așa, că videoclipul ăla e nu știu cum, că nu... Deci, dom'le, abțineți-vă, vă alegeți, e ca la televiziune. Deci nu-ți place canalul, dai dracului mai departe cu telecomanda sau blochezi conținutul, cum vrei, dar nu acuzi pe autor, dom'le, e atât de prost trebuie să fii, încât să-i zici lui autor, creatorul de conținut, păi ăla face pentru toată planeta asta conținut, nu face numai pentru tine. Ăla care... Deci evitați, e simplu. Nu-ți place de cineva, dă-te dragului de pe pagina lui, dă-i unfollow sau cum vrei, dă-i unlike, dă-i bloc, dar nu are rost bloc, că eu nu intru cu forța la nimeni ca să dai bloc. Înțelegeți? Deci eu public niște chestii care eu văd că sunt foarte apreciate, majoritatea. Deci, sunt nebuni ăștia de vorba aia, și Amazonul și Statele Unite și mă promovează. Deci, haideți să păstrăm. Observați că nu sunt lucruri aberante. Adică nu îmi postez cure și țâțe goale, da? Dar în momentul în care o să fac asta, să mă atenționați, că poate cine știe, am depresie de doliu, da?
Până atunci schimbați pagina, tati. Hai, și de la Friends. Dom'le, nu-ți convine că nu vorbesc cu tine? Pe dar și eu pot să vorbesc cu 10.000 de prieteni. Gândiți-vă foarte realist. Dom'le, omul ăsta nu îl acuz că nu vorbește cu mine, că îmi dă șnit, așa mi-a zis un prost, îți dau șnit din lista mea de friends, că niciodată n-am vorbit cu tine și suntem prieteni de 6 ani, de 7 ani. Păi zic, dom'le, te-am zi mersi că te-am pus la prieteni care erau unii și unele de să băteau să fie prietene cu mine și nu reușeau în anumite circunstanțe și nu mai vorbesc de situația cu Larry Page, care deja am discutat-o la interviul celebru anterior. Apropo, și dom'le, ce succes a avut interviu, o să fac mai des, poate ajung un Buhnici, apăzea că vine Buhnici 2, și fac studioși de toate și l-am terminat pe Buhnici. Ăla face numai podcasturi. Pot să bag și artă, pot să bag și știință și tehnologie, pot să bag mai multe. Da? Un singur lucru nu o să bag și nu o să aveți sigur, chiar dacă mă plimb, eu nu stau cu aia după mine să mă plimb. Știi, bărbatul care se plimbă, să plimbă, dom'le, 8 ore să tot plimbă cu nevasta, cu iubita, cu drăcita, cu naiba ce mai are pe lângă el, cu pisica. Asta nu o să vedeți, vă las pe site-urile respective și vă recomand autorii deja consacrați, nu? Sunt deja mari oameni. Ăștia care să tot plimbă, da? Și arată, sigur, da, lucruri frumoase. Deci cred că s-a lămurit pentru Facebook. De asta, uite, am vrut să beneficiez că tot am făcut videoclipul și de acest lucru. E atât de simplu. Nu-ți place. Lasă, doamne, nu te mai uita la el. Păi și bine dacă mă uit pe o pagină cu gagii și le văd pe toate că sunt nasoale și că sunt picioare strâmbe și sânii ca dracu și deșălate și lăsate sau prea slabe sau prea grase. Ce înseamnă să umplu acolo de comentarii că ce fă și aici, și mizeria, ce surâtele astea. Doamne, gândiți-vă ce faceți, că sunteți mari, vorba aia, adică ne râde omenirea asta, adică să știți că în privința asta în Germania Facebook are niște reglementări. Nu o să stau să vi le explic. Eu am un cont în Germania și mai am un cont în Italia, parcă. Da, în Italia și Germania, că sunt țările unde am stat mai mult. În state n-am făcut, că n-avea rost. Vreau să spun următorul lucru. Facebook acolo este supus și altor reguli, care sunt foarte bune. Deci dai o declarație, sigur că da, în afară de chestia cu copyright și drepturi de conținut și asta sunt valabile peste tot. Dar ei au vrut și mai mult, cum să spun. Adică tehnologia lor e capabilă, de exemplu, să vadă de câte ori tu, ca membru Facebook, accesezi un anumit profil. Profil nativ, deci o persoană, practic, sau o pagină, care tot creată, bineînțeles, de un profil. Este că nu se creează pagini așa de neant. O pagină numai un profil, dar are statut tot de profil până la urmă, cu anumite particularități. Adică Facebook îți spune la dispoziție niște scule și niște pentru obiectul acelei pagini. Îți dă niște softuri, îți dă niște permanent îți alimentează cu ce ai tu nevoie, ca să nu spună la dispoziție tot ce poate Facebook, că nu are rost și nu le folosești, nu? Deci, revenind la asta, este capabil Facebook să știe în orice moment, atenție celor care credeți că nu vă știe nimeni. Deci ăsta este, cum să spun, un flag roșu pentru voi. Deci Facebook poate afla pe cine tot urmărești tu. Să fie clar, fără să-i dai follow, fără să-i dai
Friends, așa, sau ce butoane mai sunt în mod normal. Pur și simplu să spunem că un terorist, da, are bubă pe nu știu ce senatoare din Consiliul Europei. Și o tot urmărește pe Facebook, dar nu-i dă, evident că nu-i dă ad la Friends, nu-i dă nimic, nu-i comentează absolut nimic, nu-i dă like și nu comunică cu ea. Numai să știe unde e, cum își desfășoară viața, pe unde poate fi la un moment dat găsită, dacă e la un restaurant nu știu unde, și mai îmi spui, băi, sunt nu știu unde și mănânc, mă sparg mici, pac, și pui adresa unde ești, da? Deci de pe GPS. Gândiți-vă că la mine nu e o problemă, dar la astfel de persoane, deși nu se știe, poate și la mine, celebritatea ți aduce întotdeauna surprize. Dar vorbim în cazul senatoarei, să spunem, sau parlamentară europeană, sau senator, deci e vorba și de bărbați și de femei, nu e nicio discriminare aici. Vrea să afle pe unde își desfășoară programul ca să iasă în față, să-i facă vreo tâmpenie, vreo savarină în frunte sau, Doamne ferește, lucruri mai grave. Să-i zică ceva, să-i profereze, etc. Ei, în Germania, deci nu știu, în Italia, că e și în Italia la fel, dar în fapt e peste tot asta valabilă. Dar la noi, ca de obicei, cine se complică cu astea? Să urmărească, e ceva, că la noi nu se poate afla adevărul într-un dosar, da? Apoi să mai afle pe cine palpezi tu pe Facebook. Hai să fim serioși. Deci, îl poate afla. Vede că de la profil, chiar dacă, atenție, ăștia nu sunt proști care fac așa ceva. Își bagă profile false. Am avut și eu profile false de la alții că mă urmăreau, își zicea nu știu cum măricel și el de fapt era căcățel sau dar folosea profilul ăla ca să-mi arunce cine știe ce mizerii sau cine știe ce. Depinde de situație. Nu dezvoltăm, da? Cine înțelege, înțelege, nu? Aflând persoana, de fapt, aflând profilul care face acest lucru pe Facebook, la o celebritate, hai să luăm așa. Nu zicem că stă fiecare să urmărească pe fiecare, că nu suntem la Secu aici, la mănăstirea Secu. Deci, sau că cineva să, eu știu, e în pericol, a mai fost atentat, da, nu e de unde să știi. Se poate, legislativ vorbind în Germania, se poate depune o cerere. La poliție, la parchet, oriunde. De care se ocupă și există legislație în sensul ăsta. Poate folosi această informație împotriva ta. Și te poate chema să te întrebe de ce dumneata urmărești nu știu ce persoană. Publică sau nepublică, sau profil, sau copii. Deci, repet, copiii nu sunt valabili încă. Deci, sub 18 ani n-ai ce căuta pe Facebook. Sau depinde de vârstele de majorat pe care le aveți fiecare. Te poate chema să dai socoteală. Ei, în momentul în care am deschis contul din Germania, am semnat un astfel de agreement, că oricând Bundesprocuratura lor, da, poate folosi datele de navigare, se numesc pe Facebook, atenție, nu pe Chrome sau pe, eu știu, pe Firefox sau pe Internet Explorer sau ce mai aveți dumneavoastră acolo. Deci vorba de Facebook. Facebook, când zici Facebook, te gândești la toate mediile. Android, Windows, macOS, Apple, la absolut orice te gândești. Facebook să fie. Pentru că motorul primar nu contează până la urmă ce sistem de operare ai, dar Facebook, tot Facebook rămâne, nu? Nu arată, nu face altceva în funcție de sistemul de operare. E numai adaptată sistemelor de operare. Semnezi că suporți rigorile legii.
Aici la noi, bă, că nu s-a ajuns. Încă, că noi pur și simplu nu stă nimeni să facă asta. Abia stă dacă stă... Am avut niște amenințări pe Facebook mai de mult, până s-a dus, până a trimis în Irlanda, până... Deci avea o chestie așa greoaie și care te degringolează din start și te îndeamnă să mai bine să te lași naibii, să nu le mai duci la poliție. Ține-ți-le acolo. Dacă ai niște înjurături sau niște amenințări, mai bine le... Că ce se întâmplă? Am fost cu ei și ce am rezolvat? Am făcut nu știu câte drumuri pe la poliție, pe la DICOT, pe la BCCO. Asta e structura poliției care colaborează strâns cu DICOT. Și l-a găsit pe ăla care, în fine, s-a ocupat cu așa ceva, dar știți ce a zis ăla? Au și înghițit-o. Adică normal ca polițist și ca parchet, ca procuror de DICOT, nu trebuia să înghiți așa ceva. Cât și că i-a spart cineva contul, auzi cum s-a disculpat practic ăla. I-a spart cineva contul și i-a folosit contul lui să mă, așa pe mine, înțelegeți? Să mă ia de la distanță, să mă pitrocească bine. Am înțeles că stătea până Suceava, nu știu pe unde dracu era tipul respectiv. Dar culmea că eu îl cunoșteam cine e. Nu era un necunoscut. Și știam și de ce face asta, dar n-a ținut, deci n-au vrut ăia de acolo, de la el, de la Suceava, n-au ținut seama. Zic, bun, îl cunoaște, dar o fi am în dreptate, spunea, și mi-am și acum. Nu poate are dreptate, eu fi spar contul și cum să înghiți așa ceva? Adică nu o să spar conturile astea de oricine, sunt atâtea protecții că mie și silă. Cum să înghiți așa ceva? Înseamnă că chiar nu te pricep cum să... ce înseamnă Facebook, nu ai noțiuni de securitatea site-urilor, de n-ai văzut că te întreabă de 10 ori cine ești, cum ești, te pune să dai la, nu știu. Păi asta înseamnă securizare, nu? Toate conturile sunt securizate aici. Nu există că mi-a spart cineva contul. Adică, și cine era ăla să-i spară contul? Era vorba aia era un DJ, domnule. Un DJ, atent, DJ. Deci ăsta era activist și student pe nu știu unde, pe la Iași, pe acolo, pe la tot o facultate de media privată. Deci nu era o personalitate. Deci că, băi, tată, ăsta era prim viceprim-ministru României. Deci, cum să ține așa ceva că mi-a spart cineva acum? Cine dracu sparge conturi la DJ, la toți DJ, la toți păcălicii de pe lumea asta? Deci, aia a fost și, cum să spune, un fel de... Și atunci am zis, gata, dacă care o mai fi, nu mă mai interesează, nici nu le mai deschid, adică să văd primele cuvinte la fiecare mesaj. Dacă nici nu le mai deschid, mor acolo, să știi că acolo muriți în mesajele alea. Nu le mai citește nimeni. Acum sunt și multe. Adevărul că deja pe paginile mele am câteodată și 5.000 de mesaje. Cum pot să le citesc? N-am cum. Poate să fie bune, mulțumesc celor care apreciază și arta și tot ce public eu. Dar vreau să spun că cu ocazia asta nu mai citesc nici gresoșeniile și nici aberațiile și prostii și tot felul. Îmi pare rău că nu. Uite că aș mai răspunde la câteva mesaje, dar fiind atât de multe, o să încerc așa, aleator, să mai găsesc când o să răspund. Așa am promis. Dar nu uitați ce v-am spus în interviul anterior, și anume adresa de e-mail, da? lucasflorentin@yahoo.com. E atât de simplă. Dom'le, orice aveți nevoie. Să fie lucruri serioase, nu păcălici și tot felul de... Sau mai mulțoi de aia, hello, ce faci, dragă? Sau inimioare. Că am depășit faza asta, nu mai e cazul. Putem să exprima acolo, sigur că da. Înțeleg că Yahoo îmi oferă spațiu infinit de e-mail, deci nu mă supăr dacă trimiteți și 2, 3, 4 e-mail-uri cât aveți nevoie. Dar, în general, dom'le, la obiect, adică nu... Că n-ai ce prietenie să ai cu un necunoscut până la urmă. Ești fan, dar referă-te la un poem anume, la o strofă, și cu plăcere, sigur că da, poți să afli multe de la mine. Inclusiv cum am compus-o, cum am creat, la cine m-am gândit eu, că pe mulți asta interesează, cum creez eu și de unde am eu asemenea inspirație divină. Ei, uite că am. Da? Ne întoarcem acum. Mă bucur că, repet, am avut ocazia să fac această
nesperată, că nu programasem nimic. Dar chiar simțeam nevoia să vă spun aceste lucruri. Pentru ca Facebook să fie un mediu liniștit, prietenos, pentru toți, să ne distrăm, să socializăm frumos toți, nu? Fără bănuiel, că uite, mi-a trimis ăla 1000 de cereri de prietenie și după aia vine Facebook și zice, dom'le, mie aia, ne scuzați, dar noi am trimis-o. Vă mulțumesc, dar puteam să fiu și în pușcărie, nu dacă era ceva mai grav. Deci își cere scuze, dar știu cum era, mâne pe pielea mea până la urmă, că așa se întâmplă mereu. Acum vom citi această, pentru că îmi plac. De-aia am venit cu ei. Păi și, ca să fie foarte clar, ieri am făcut piața, deci nu e nimic premeditat și mai am aici. Ia uitați și aici. Uite, mă, ia uitați și aici. Buni și savuroși. Nu mai luați alte prostii. Acum revenim. O să citim rețeta să vedem cum reușesc ei să facă asemenea bunătate. Sunt 24 de bucăți, că așa scrie și așa puși frumos, ca într-o tăviță, poți să-i servești oricând, cu lapte, cu suc, cu sifon, cu... Nu vorbesc de băuturi, că nici nu prea merg. Sunt atât de bun că nu merge cu vin, cu bere, în niciun caz. Deci nu vă gândiți la așa ceva. Pentru alea sunt altceva, alune, ce mai vreți. Biscuiți cu cacao și cremă, 29% cu aromă de vanilie. Ingrediente: făină de grâu, grâu e scris cu grâu mare, cu majuscule, cu caps, zahăr, ulei de palmier, ulei de rapiță, eu știam că asta se folosește la rapița la ulei de motor. Mă rog, poate o fi mai modern acum. Cacao cu conținut ingrediente, așa, cacao cu conținut redus de grăsime, 4,3%. Nici nu știam că cacao ar fi avut grăsime. Amidon din grâu, tot cu majuscule scris, deci grâu, o fi de ăla din Ucraina. Sirop de glucoză, fructoză, agenți de afânare, carbonați de amoniu, carbonați de potasiu, carbonați de sodiu, sare, nu se simte, emulsifiant lecitine din soia, iarăși scris cu soia cu majuscule, corector de aciditate, hidroxid de sodiu. Dom'le, pentru cei care au probleme la stomac, eu am și aciditate. Și uneori e destul de neplăcută aciditatea asta. Se pare că ăștia au împotriva acidității. Asta înseamnă corector de aciditatea lor, dar și a stomacului cumva. Așa gândesc că te simți bine după ce mănânci 2 bucățele. Adică nu mai ai simptomele de aciditate. Aromă și scrie poate conține lapte, tot cu majuscule. Dom'le, este ceva incredibil. Poate mare conține lapte. Adică de ce nu conține? Sau dacă nu conține, de ce mai scrie aici? Ce aia poate conține lapte? Adică să înțelegem că unele conțin și unele nu. Sau există și contrafăcute Oreo care nu... În fine. Acum pentru greci să-mi spuneți în comentarii, da, ce înseamnă Oreo. Și ceilalți fani, nu numai greci. Dar am spus greci pentru că Oreo este un cuvânt grecesc, 100%. Deci îmi lăsați în comentariile acestui videoclip, care o să-l, bineînțeles, să-l încărcăm, o să-l dau să-l încarce 4K, ca să-l vedeți frumos. Și să țineți, nu numai să-l vedeți frumos, dar să țineți seama de tot ce am spus aici. Adică ăsta e rostul videoclipului. Și acestuia și a celui anterior, care deja văd că a avut un succes teribil, adică a devenit ceva la nivel european, dacă nu și prin Statele Unite. Acela e mai mult profesional și e bine că e așa, pentru că n-am amestecat, cum să spun, decât foarte puțin arta cu știința și tehnologie și proiectare și toate celelalte. Deci aștept în comentarii să-mi spuneți ce înseamnă Oreo. O să vă ajut, are Eli Cochinu,
cea mai îndrăgită interpretă din Grecia, pe lângă Despina Vandi, pentru că astea sunt cele două de referință care au schimbat practic muzica grecească în ultimii 20 de ani. Chiar 25 de ani de când cântă fiecare. Deci Eli Cocchino are un cântec mai vechi, dar nu contează, la ea sunt toate cântecele bune, poate să fie vechi, poate să fie noi, ca și cântecele grecești. Sunt permanent frumoase și le asculta de 100 de ori pe zi cu plăcere mereu. Sunt convins că și dumneavoastră. Deci are un cântec, se numește, îmi scapă acum, nu stau să memorez. Am și eu, normal, sunt și eu fan la alții, cum sunteți voi la mine și eu sunt fan la alții. Dar o muzică foarte frumoasă, Eli Cocchino. Eli Roșcata, ca să traduc așa, dar nu e Roșcata, o să vedeți că e super ok. Oreo se numește. Oreo, Oreo. Aștept să-mi spuneți ce înseamnă Oreo, da? Ei, la revedere, mă duc la cafea. Pa!